Suntem în centrul satului Poiana, locul unde s-a pregătit ofensiva rusă. Deci frontul era în această zonă, frontul de atac. Avea vreo câțiva kilometri, nu? 5-6 kilometri. Cam așa. Cam așa și el s-a subțiat pe măsura înaintare, ajungând după culmea Pleșului, în Valea Nemțișor, la o jumătate de kilometru. Spărtura a avut 1,5 km, 2. Au ajuns în vârful dealului cam 1 km și au coborât la Nemțișor cam jumătate de kilometru, în formă de V. Îți dai seama că au fost regimente multe care au periat dealul în urcare și în coborâre. Am înțeles. Deci noi suntem acum practic în zona ocupată. Zona ocupată, în spatele tranșelor ruse. Armata română era în marginea pădurii și pe vârful dealului. Noi suntem în spațiul ocupat deja de ruși. Uite un pic, sunt 3 biserici, 1, 2, 3, uite ce frumos. Linia celor 3 biserici. Acum Dumnezeu știe. Da. E realitatea asta. Una din ele e pe vechi, nu? Sau asta? Localnici spuneau că armata rusă a făcut mare depozite de muniții pentru pregătirea atacului la Borta Dracu, care e de aici la 7 km în fața mea. Lângă biserică și-a făcut punct de observații, punct de comandă, pentru că armata română nu trăgea în biserică și ei s-au potrivit foarte bine să se ascundă acolo în bostul biserică. Înțeleg. Nu erau băieți. Și aici la drum vedem monumentul construit tocmai în cinstea eroilor. În 2004 de primarul Răjitor, fostul primar de la Brusturi. Am deci înțeles. aici a fost Rusara, e mult atacat. Ei nu au mers cu 300 de oameni. Dacă spun că au fost 10.000 de morți, au fost 30.000 de oameni, nu? 10.000 de morți înseamnă de 4 ori, 4-5 ori. Au pierdut 2 divizii, poate ataca cu 4-5. Dacă spun așa, dacă asta e adevărul. Vedem monumentul dedicat eroilor căzuți la Borta Dracului. Hai să stăm la umbrele. Și în continuare vom merge Bună, băiatul! spre vest, pe direcția atacului rusesc. Noi o luăm pe strada asta, da? Aici este, punctul 2 este Brusturi. De la Brusturi Groș. Noi, aici e marginea pădurii. De la Groș, armata rusă a intrat pe Valea Târziei, aici un pârâu. Și ăsta este pârâul Poiana. Se intra în pădure, înțelegi? Aici undeva era Poiana Crucii. Poiana Crucii este o zonă pe care noi o să o traversăm cu mașina, uite aici. Și ajungem aici la... În vârful dealului? Nu, ajungem unde se cheamă acum mănăstirea Sfânta Cruce, Borta Dracu aici. Drumul Groșlor urcă mai sus. De la mănăstirea Sfânta Cruce este un drum amenajat care trece culmea. Deci, aici a fost ataca rușilor. Dar rușii nu atacau numai de aici până aici. Rușii au atacat și bucata asta, pe dealul Lebăda. Asta e dealul Lebăda. Au atacat și despre Oglinț. Aici este Poiana Lingurari. Și aici e dealul Căprării, aici e câmp. Aici este făptura de slate. Rușii au atacat și pe aici, dar mai puțin. Au trecut și peste câmpul ăsta. Și au ajuns aici, era armata română. Rușii au atacat cu forțe. Asta a fost centru. Cam de aici și de aici. Noi suntem aici acum. Da? Aici era bisericile astea trei care le-am văzut noi. Și noi mergem înainte. Frontul rusesc a fost în partea asta. Dar toate s-au concentrat în duce în V, cu vârful în albia din țărul pe deal. Am înțeles. Uite, vezi acolo vârful ăla de braț? Da. De acolo e Borta Dracu, coborând în vale 3 km. Drum de mașină, fără într-o oră suntem acolo. Pe dealul Lebăda, rușul a atacat din partea asta, martorul oculat spunea că erau mulți purici, păduchi de ruși era. Deci ei urcau în desfășurare, erau companii întregi în desfășurare de luptă, linii întregi urcau. Armata română era retrasă în pădure. Și în stânga și în dreapta. Câțiva cetățeni care mi-au spus ani în urmă, care trăiau pe aici, pe zonă și care nu știu dacă mai trăiesc, mi-au spus că în casele ei, când au venit din evacuare, nu știu, scosează păturile, saltelele, plapuvele, lipsease prin tranșee și făcuse linii de staționare. Pe acest drum, camioanele ruse scoteau morți. În prima fază... Plecau vii la atac și... Trupele de infanterie rusești erau conduse în poziția de atac, undeva după tranșeele rusești. Urcau prin pădure la atac până în culmea Pleșului și înapoi veneau camioanele cu morți, care le ardeau aici în marginea satului. Deci aici în marginea satului erau incineratoare mobile. Cu butelii de gaz, așa spun bătrânii. Cu butelii, da.
Foarte interesant. Ei, uite, aici se termină satul. De aici încolo putem sta de vorbă. Dacă oprim mașina undeva aici, 100 de metri în partea dreaptă, tranșea rusă era până în zvacele astea. Deci, până în zvacele astea, 2 rânduri de tranșee. Ei, uite aici e dealul Lebăda în stânga noastră, pe aici dealul Lebăda era cu tranșee, armata română se retrasează. În partea dreaptă e gros. Aici au pus liniile de așteptare armatei ruse, cum s-ar spune, teritoriul cucerit cu tranșee în așteptare. Ei, posibil pe acolo și acum sunt turbe de tranșee, dacă vezi tu îți dai seama, când ești șanțușoare, nu de la apă. Este o tufă mică, un copac, mare încolo. Uite ăla care înconjoară dâmpul ăla. Pe acolo sigur a fost făcut de mână de om. Se văd niște gropi, una, două. Pe acolo a fost tranșeul rus. Deci tranșeul rus... Uite și acolo se vede o bucată de tranșeu. Vezi? Unde care înconjoară dâmpul ăla. De aici a atacat armata rusă. Peste dealul. Peste dealul ăsta de venit, a atacat și de aici. Scopul era să ajungă la cota 970, 967 în spatele mănăstirii, care se vede. O fi vârful ăla de sus? Acolo. Din dreapta? Acolo e cota, de acolo se coboră Nemțușor. Îți dai seama că armata rusă a stat aici jumătate de an, 4 luni ăsta. Da. Deci armata rusă a stat din aprilie, de la Paște, da? Până în 23 august. Până în 23 august. Frontul dealul și eu lua pe a noștri dincolo că făcuse armistițiu Cipru. Știi ce spun? Da, armistițiul pe care îl știam numai noi. La vremea respectivă, sovieticii nu l-au recunoscut. Deci ăsta e în fața dealului Lebăda, de aici se coboară la oglinzi. Și asta pe unde mergem noi. Se coboară la oglinzi în izlazul Tărâța, care în dreapta este izlazul Slatinii, prin fântâna de Slatări de la Lunca, de fapt. Și de acolo s-a urcat dealul Căprăriei, care toate convergeau în vârful ăsta unui Borta Dracului, în fața noastră. Acolo. După deal e Groș, da? Groșe. Paralel cu drumul ăsta este drumul Groșilor, care drumul Groșilor și cu ăsta a fost atac rusesc. De acolo, aici, acolo, atac rusesc. A fost partea asta, între Poiana și Groș, atac rusesc și a intrat în păduri. Da. Armata română era deja în vârful dealului. Luptele au fost în păduri periculoase. Aici erau lupte, cum să spun, aici se mitrarează la distanță. În pădure au fost luptele alea sângeroase. Că armata rusă înăta printre copaci, armata română în apărare pe vârful dealurilor, prin tranșeele românești, printre copaci, îți dai seama ce se bombardeau cu grenade acolo. Da, și din cauza asta a spus și că diferența dintre pierderile rusești față de cele românești a fost duble, pentru că românii erau deja în poziții fortificate. Da. Ei, armata rusă o spart frontul. I-a dat înapoi cu artileria. A ajuns la marginea Nemțușorului, artileria română, ușoară, a început să bată cu marginea pădurii. Marginea pădurii între culmea Pleșului și marginea satului Nemțușor. Și atunci s-a retras de nevoie înapoi în vârful dealului și a coborât și un pic încoace. Dar nu de tot. S-a urcat în copaci și a păstrat linia frontului în prima fază. Pe culme. Pe culme. Da. Armata română urcând și proiectilele din românești din spate, ei s-au retras, dar nu mult. A urcat armata română, i-a dat înapoi, iar rușii au dat atacul. Contraatac, da. Când au dat contraatac cu forță, cu întărie, zeci de camioane vineau pe aici și pe acolo, pe Groș, ca să alimenteze frontul cu soldați. Atunci germanii au tras cu proiectile incendiare cu fosfor. Și i-au prins exact în Poiana Cruce. Poiana Cruce în fața actualei mănăstiri. Eu nu știu dacă i-au prins pe toți în desfășurare de luptă, eu cred că i-au prins în convoi de camioane, grosul. Ei n-au apucat să desfășoare de luptă, dacă au băgat 30 de camioane cu soldați. Unii dintre ei s-au dus stânga-dreapta, dacă nu ducea în păduri, ei scăpau de proiectele incendiare, da. Dar și în păduri erau bombardamente. Și îți dai seama, unii s-a atingea fosforul, ardea tot. Și ei erau stropiți cu fosfor pe haine. Deci toate pădurile au fost incendiate cu proiectile. Armata germană a tras contra rușilor. Deci mergem spre... Am părăsit asfaltul și mergem spre Nemțișor. Da, trecând pe Valea Culeșa, nu? Pe râul. Pe Valea Culeșei, da. Spre locul numit la Doi Pieri sau la Haidău, unde s-a construit mănăstirea Sfânta Cruce, lângă Borta Dracului, la câteva sute de metri. E chiar așa mică distanța? Da, păi o să vezi că mergi în picior, coborâm în Borta Dracului amândoi. Și mergi mâine? Aici, deci Poiana Arsintești, Poiana Arsintești, da. Aici au fost lupte, în Poiana asta, în pădurea asta, în partea dreaptă. În partea stângă, după pârâu, la fel, în Poiana Linguralilor. Tot lupte. Luptele au fost în păduri.
Armata română a avut niște tranșei în prima fază a atacului rusesc pe marginea pădurii, de la abandonare rapid și urca pe deal. Le găsim mai acolo și tranșele. Le găsim mai acolo, stânga-dreapta. Că era un traseul tranșeilor aici erau neregulate. Pentru că nu permitea terenul, era când așa, știi ce spun? Da, deci zonele sălbatice erau protejate natural, nu? Da, ei au făcut tranșei, dar posibil o companie acolo, una acolo, între ele era loc. Aici în față, înainte, a fost grosul la interiorul trupelor rusești spre borta drapului. Stânga-dreapta pe păduri, ruși în atac, români în apărare până sus în vârful dealului. Stânga-dreapta au fost tranșei românești care în prima fază a luptelor trebuie să fie abandonate, că rușii cu o tăbărât așa de putere, pot trecut peste ei. Cu voi, da? Așa. Ei, deja de Renault începe să devină accidentat. Stânga este pârâul Puleșa, care curge tot dinainte. Sau Slutin. Adică la vremea respectivă nu a fost pădure. Deci când nu ataca rușii, vegetația nu era tăiată. Când nu ataca rușii, rușii au atacat prin păduri. Uite, nu știi ce facem noi. Și de asta și-au putut sparge frontul. Deci alt loc, ăla de pădure. Suntem în mijlocul drumului care se cheamă Poiana Cruce. Poiana Cruce pe vremea aceea era liber, era descoperit de copaci. Un rest din fosta Poiană este aici în partea dreaptă, unde au șters la fundul de vânătoare, Foișor. Se vede Foișor. Așa. Ei, aici a fost lupti, tot înainte. Dreapta și stânga. Stânga erau mai protejați atacătorii ruși, dreapta erau mai puțin protejați. Dar totuși direcția frontului era pe vârful dealului, pe pădure.